Bună ziua și bine ați venit pe canalul Tarot Adina. Haideți să vedem astăzi, pentru nativii din Zodia Fecioară, ce mesaje avem de la cărțile de oracol pentru săptămâna 19 la 25 iulie. Vom începe cu un mesaj de la oracolul celor 12 arhangheli. Grația cea tainică a arhanghelului Gabriel. Haideți să vedem ce semnificație are. Ești alesul și protejatul meu. Ai atins o mare puritate lăuntrică și eu te ajut să-ți revelezi adevărul ultim dumnezeiesc în propria ființă. Ești binecuvântat, inspirat și ghidat de alaiul meu ceresc. Foarte frumos! Deci iată că nativii din Zodia Fecioară sunt binecuvântați și ghidați de Dumnezeu și de îngeri spre îndeplinirea viselor și aspirațiilor. Haideți să vedem acum un mesaj din oracolul viziunilor spirituale, lamela 47. Vom vedea imediat semnificația acesteia. Fiecare ființă umană care manifestă mai mereu plenar, intens și profund starea de fraternitate spirituală le apare celorlalte ființe umane care fac parte din aceeași comunitate ca un tainic izvor paradiziac din care țâșnesc în valuri fermecătoarele virtuțile stării de fraternitate spirituală, prietenia, simpatia, iubirea, altruismul, bunăvoința, întrajutorarea, compasiunea și solidaritatea. Vindecare neîntârziată, îngrijire plină de iubire, prietenii transformatoare. Iată că în săptămâna viitoare, nativii din Zodia Fecioară își vor arăta sprijinul față de semenii lor și îi vor ajuta pe cât posibil. Și bineînțeles că vor fi la rândul lor ajutați de aceștia când vor avea nevoie. Haideți să vedem din oracolul indian ce mesaj avem. Senzualitate. Să vedem semnificația acestei lamele. Ai grijă să nu faci să sufere pe cineva care te iubește cu adevărat. Nu cauta fericirea în grădina vecinului, când o ai deja în mână. Semnificația numărului 22 e un simbol al înțelepciunii, este numărul literelor alfabetului ebraic, avem 10 planete în astrologie și 12 semne zodiacale. E numărul genialității practice legate de materie, al competenței aduse la cel mai înalt nivel, al capacității de a construi durabil. Capacitate organizatorică, capacitate de a influența pe ceilalți, un mod de a trăi după regulile unei lumi interioare, proprii, autoritate, urmărirea cu consecvență a scopului propus. Iată, nativii din Zodia Fecioară vor fi foarte hotărâți în săptămâna 19 la 25 iulie pentru a-și atinge obiectivele. Să vedem și din energiile subtile benefice care declanșează vindecarea, un mesaj. Purificare. Foarte frumos. Să vedem ce semnificație are această lamelă. Purifică-ți mediul și chiar spațiul personal. Apa curăță și purifică în profunzime, de aceea ea este utilizată în numeroase practici în întreaga lume. Apa e o forță vitală, universală, simbol al purității și al fertilității, adesea considerată ca fiind viața însăși.
Purificarea este o practică spirituală ce ne apropie de sinele nostru dumnezeiesc și de ființele celeste. Tradițiile și practicile sacre spală impuritățile sufletului și pe cele ale trupului. Această curățare ne permite să ne anihilăm ego-ul, să vedem adevărul. În acest moment, trupul, mintea și sufletul tău au nevoie să fie purificate. Consumă alimente sănătoase și nutritive. Este timpul acum să-ți deschizi inima și sufletul pentru a elibera pentru a te elibera de vechile traume, dureri sau răni emoționale, de suferințele sau regretele pe care le porți în bagajul tău spiritual. Iată, deci trebuie să vă eliberați de tot ceea ce vă apasă pe suflet, să vă purificați sufletul și inima și astfel să încercați să găsiți un stil de viață cât mai sănătos și cât mai puțin toxic pe cât putință. Și haideți să vedem o carte din puterea tainică a energiei subtile, sublime, dumnezeiești, nesfârșite a iubirii și avem bunăvoința. Foarte frumos. Ești o persoană plină de omenie, iubitoare și ai capacitatea de a împărtăși această energie cu ceilalți. Pentru Zodia Fecioară, foarte frumoase mesaje până aici și haideți să extragem și un mesaj de la îngeri. Să vedem ce le transmit îngerii nativilor din Zodia Fecioară. Îngerul Livon, acesta este. Ai o legătură specială cu animalele. Animalele de pe pământ și din ceruri sunt vegheate de îngeri. Iată, ori dumneavoastră aveți animale, ori vă plac animalele în general și aveți o legătură foarte strânsă cu acestea. Acestea au fost mesajele cărților de oracol pentru nativii din Zodia Fecioară pentru săptămâna 19 la 25 iulie. Aștept în comentarii părerile dumneavoastră și vă doresc o săptămână minunată în continuare. La revedere!